Pe nu întrerupe acum și tu. Spune, nu mă întrerupe. Hai, fondul sus, așa. E greată boașca aia, ha? Acum stai în patrula mea. Acum stai. Ce faci? Au. Ba, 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 ba. Stai că acum ne sugem degetele, ce știi cu ce-i bun. E bun? Ai, ce bun e degetul tati. Ai, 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 ai. Dar strânge bine. Da, mie îmi spui. Atât. Doamne, Ruxandra, cum zici că toată armata au mâncat fasole. Eu n-am învățat.